mai sta, azi Iisus te cheamă, vino, vino. Hai la El, nu mai sta, azi Iisus te cheamă, vino, vino. Oricât sus la calvar, Iisus și-a dat viața în dar, deci vino astăzi la Iisus, vino, vino. Oricât sus la calvar, Iisus și-a dat viața în dar, deci vino astăzi la Iisus, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta, azi Iisus te cheamă, vino, vino. Hai, hai la El, nu mai sta, azi Iisus te cheamă, vino, vino. Glorie Domnului nostru Iisus Hristos! Slava să-L împodobească pe Dumnezeul nostru cel sfânt și mare. Îi mulțumim pentru bunătatea Lui, îi mulțumim pentru dragostea Lui, îi mulțumim pentru toată binerea pe care Dumnezeul nostru a făcut-o tuturor fiilor oamenilor și mai ales binerea facere pe care a făcut-o în familia mea, mărit să fie numele Domnului. Aleluia. Și binecuvântat să fie El. Așa după cum bine știm, dragii mei frați, ori de câte ori cineva se întoarce din întuneric la lumină și din moarte la viață, este o bucurie inexplicabilă în cuvintele noastre omenești, mărit să fie numele Domnului. Bucuria aceasta este bucuria Sfinților, dar este și bucuria noastră, dragii mei frați, deoarece știm și vedem că și Dumnezeu la numărul copiilor Săi și-a mai adăugat, dragii mei frați, încă 2 suflete, mărit să fie numele Domnului. A adăugat pe sora Lucie, fata mea, nora mea, a adăugat pe Samuel, fiul meu, băiatul meu, mărit să fie numele Domnului. Țin să vă mărturisesc, dragii mei frați, că este rezultatul rugăciunii de ani și ani de zile, mărit să fie numele Domnului. De aceea, dragii mei frați, vă îndemn prin cuvântul Domnului nostru Iisus Hristos, ca orice cerere, dragii mei frați, ca orice nemulțumire, ca orice problemă a vieții voastre, dragii mei, să o aduceți înaintea lui Dumnezeu, mărit să fie numele Lui. Pentru că și Dumnezeu, dragii mei frați, își va aduce aminte de cererea ta și de rugăciunea ta, mărit să fie numele Domnului și binecuvântat să fie El. N-am cuvinte, dragii mei frați, mă simt emoționat pentru marea bunătate care Dumnezeu a lucrat în familia mea, slavă Domnului, glorie Lui. Amin. Binecuvântat să fie Dumnezeu și binecuvântat să fiți și voi, frații mei. Mulțumiri fie aduse Duhului Sfânt. E scris în Evanghelie pentru orice suflet care se întoarce la credință, pentru orice suflet care se întoarce de la moarte la viață, răsplata lui este ce, frații mei scumpi? Viața veșnică, binecuvântat să fie Dumnezeu. Amin.
Amin. Apoi vedem că e scris în cuvântul lui Dumnezeu, frații mei scumpi, ceea ce Domnul nostru va face din acela care astăzi se întoarce la credință, care astăzi îl cunoaște pe Dumnezeu și vrea să rămână cu El, binecuvântat să fie Dumnezeu. Voi sunteți oile mele, oile pășunei mele și eu sunt Dumnezeul vostru, zice Dumnezeu. De astăzi, frații noștri, de astăzi, fratele nostru Samuel și sora noastră Lucica, este oile Domnului Iisus, binecuvântat să fie Dumnezeu. Amin. Slavă Domnului. Iată cuvintele trimise prin chemarea apostoliei Duhului Sfânt, care astăzi ne vorbește la fiecare, pentru cei ce se întorc la Evanghelie, pentru cei ce cred în Evanghelie. Este acela care Dumnezeu îl va scoate dintre neamuri, îi voi strânge dintre toate țările și îi voi aduce iarăși în țara voastră. Voi care vă temeți de numele meu și ascultați de cuvintele mele, zice Dumnezeu, vă voi stropi cu apă curată și veți fi curați. Amin. Vă voi curăți de toate spurcăciunile voastre și de toți idolii voștri. Aleluia. Amin. Vă voi da o inimă nouă și voi pune un duh nou în voi. Aleluia. Voi scoate din trupul vostru inima de piatră și vă voi da o inimă de carne. Voi pune Duhul meu în voi și voi face să urmați poruncile mele și să păziți și să împliniți legile mele. Aleluia. Așa după cum vorbește cuvântul lui Dumnezeu, El este acela care va pune Duhul Sfânt astăzi în acești copilași și prin faptul că Dumnezeu le-a dat Duhul Sfânt, dovedește că ei îl caută pe Dumnezeu cu o inimă neprefăcută. Ei rămâne ascultători de cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos. Cei care astăzi faceți legământ cu mine, zice Dumnezeu, vă voi izbăvi din toate necurățiile voastre, voi chema grâul și îl voi înmulți, nu voi mai trimite foamete peste voi, așa după cum este scris. Nu mai vă îngrijiți cu privire la viața voastră ce veți mânca sau ce veți îmbrăca. Dacă păsările cerului, că nu seamănă, nu seceră și n-au grânare, și Tatăl vostru care este în ceruri se va îngriji de ele. Amin. Glorie ție. Și toate aceste lucruri nu le fac din pricina voastră, zice Domnul Dumnezeu. Să știți, rușinați-vă și roșiți de purtarea voastră cea rea. Binecuvântat să fie Dumnezeu și binecuvântat să fiți și voi. Să binecuvinteze Dumnezeu pe fratele nostru Samuel. Amin. Să binecuvinteze Dumnezeu pe sora noastră Lucica. Amin. Să binecuvinteze Dumnezeu frații și surorile. Amin. Să binecuvinteze Dumnezeu copilașilor gemeni. Amin. Ce te-a făcut, frățorul meu scump, ca astăzi să faci legământ cu Dumnezeu? Domnul să te binecuvinteze. Deci dorința ta a fost ca pașii tăi să-L caute pe Dumnezeu și de astăzi să-L cunoști pe Dumnezeu și să rămâi cu El pentru tot restul vieții tale. Domnul să te binecuvinteze. Și tu, sorioara mea? Glorie Duhului Sfânt. Dragostea lui Dumnezeu care a văzut-o că întrece orice dragoste după acest pământ, pentru că a văzut cât de mare a fost iubirea lui Dumnezeu în familia ei, în viața ei. Dumnezeu să-i binecuvinteze. Amin. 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 Slavă Domnului Iisus. Hai să trecem, că oricum e timpul care... Pe marginea râului, în apa Iordanului, pe marginea râului, în apa Iordanului, veam lucruri minunate. Suntem aici la apă, frate, suntem aici la apă. Vedeam lucruri minunate de toți sfinții lăudate. Amin. Doamne Iisuse, scumpule de sus în cer, îți mulțumesc, Doamne, că ai îngăduit clipile acestea, Doamne. Dar eu să mă întorc la Tine, Dumnezeule scump, îți mulțumesc, Doamne, că Tu m-ai
ocrotit după toate drumurile, Doamne. Tu ești Creatorul nostru, Tu ești Salvatorul nostru, Doamne. Te rog, Doamne, să mă ajut să-mi țin legământul toată viața. Amin, aleluia. Orice greu ori veni peste mine, Doamne, Tu să mă ajut, Doamne. Așa te rugăm, Osanale, ești Te rog viu. frumos, Stăpâne, să mă ierți, Doamne, te rog. Aleluia, Stăpâne Ceresc, Tată Domn, Creatorule viu. Pentru numele Tău cel Sfânt, Doamne, pentru sângele care este preț de răscumpărare pentru viața lui, Doamne. Astăzi, Doamne scump, rămânem datori să-ți mulțumim, Dumnezeule scump, că l-ai adus în sânul familiei Tale, Doamne. Amin, Că l-ai întors în lumea stricată, Dumnezeule. Amin, glorie. Că nu l-ai adus, Dumnezeule, din pușcărie, Doamne. Că Aleluia. nu l-ai adus prin pedeapsă, Dumnezeule, și l-ai adus prin numele Tău, Doamne, Aleluia. și prin chemarea apostoliei Tale. Crezi că Iisus Hristos este sângele care te răscumpără din păcatele tale, fratele Samuel? Cred, Până când crezi? toată viața. Crezi că sângele Lui este prețul vieții tale? Cred, Până când crezi? crești, Crezi că El este acela care și-a dat viața ca tu să rămâi viu? cred, Până când crezi? crești. Martori este pietrele, martori e apa, martori sunt frații, martori e Dumnezeu, că tu ai spus că vei ține credința toată viața. Pe mărturia ta te botez în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Te mireasă, mirele te așteaptă acasă, să-ți dea corona pe cap, îmbrăcată-n diamant, cu haina de-i curat. Amin. Doamne, mulțumesc, Doamne, de bunătatea Ta, Iisuse! Doamne, de bunătatea Ta, Stăpâne! Îți mulțumesc, Doamne, de binecuvântare care mi-ai dat în familia mea! Te rog frumos, Iisuse, scump! Să lași duc de dragoste în viața mea, Doamne! Orice duc de răutate, Doamne, să mă înșuiți, Stăpâne! Mulțumesc, Doamne, că m-ai ascultat! Aleluia, Osan. Aleluia. Mulțumesc, Aleluia, Doamne scump. Cerescule Tată prea Sfânt, Domn, mulțumiri fie aduse sângelui Tău cel Sfânt, Doamne, care astăzi ai îngăduit, Dumnezeule scump, ca sora noastră Lucica, Doamne, să primească botezul în numele Tău prea Sfinte, Domn. Binecuvintează, Dumnezeule, viața ei. Amin. Binecuvintează, Doamne, familia ei. Amin. Binecuvintează, Doamne, copilașii ei. Amin. Binecuvintează-o, Dumnezeule, pentru numele Tău, Doamne. Amin. Să rămână, Dumnezeule, pentru tot restul vieții ei. Să Te laude, Dumnezeule, Doamne. Să-i dai, Dumnezeule, cunoștință și dragoste. Să rămână la picioarele Tale până când Tu vei veni, Osana. Te binecuvântăm și rămânem datori pentru aceste clipe osanale. Crezi în numele Domnului Iisus Hristos? Cred, Până când crezi, sora Lucica? toată viața. Crezi că sângele Lui este prețul de ispășire pentru păcatele tale? Cred, Crezi că sângele Lui e prețul de ispășire pentru viața ta? cred, Până când crezi? veșnic, Crezi că Tatăl și-a dat pe Fiul ca jertfă ca tu să fii mântuită? cred, Până când crezi? toată viața. Pe mărturia ta te botez în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Pregătește-te, Pleacă, familia.